Bună ziua, dragii mei! Astăzi vreau să vă prezint o ciorbă de fasole galbenă sau, cum o mai numim, de păstăi. Această ciorbă este de post. Iar acum vă prezint ingredientele. Avem nevoie de fasole galbenă proaspătă, ceapă, morcov, sare delicat, oregan. Aici eu am pătrunjel și frunze de țălină și o cutie de bulion. Iar acum într-o oală voi adăuga ulei de floarea soarelui, ceapa, morcovul, puțină sare, și vom lăsa totul la prăjit timp de câteva minute. După ce am prăjit timp de 1 minut, 2 ceapa și morcovul, voi adăuga o cutie de sos de roșii. Iar în acest sos voi adăuga oregan și puțină verdeață. Restul o voi lăsa la final. Și voi mai lăsa 2-3 minute. După ce am mai lăsat 2-3 minute ca toate ingredientele să prindă gust, voi adăuga fasolea galbenă sau păstăile, cum le mai spunem noi. Iar acum voi adăuga apă. Voi adăuga puțin delicat și vom lăsa totul la fiert până toate legumele noastre vor fi fierte. Iar acum la final, văzând că ciorba noastră este gata, vom opri focul și vom adăuga restul de verdeață.